Salutare și bun venit pe canal, eu sunt Diana, a.k.a. Oaia din Popor și azi am ieșit puțin prin oraș să fac câteva poze cu Z6 de la Nikon și un 105, e el mai vechi, dar merge. N-am luat nimic altceva cu mine, după cum puteți vedea și în rucsac. În momentul în care ai prea multe opțiuni în rucsac, o să tot stai cu gândul acolo și o să pierzi vremea schimbând lentile în loc să-ți vezi de treabă și să te concentrezi pe cadre. O să vedeți pe parcursul clipului că mă tot întorc din drum ca să fac poze asta, pentru că văd câte ceva, trec și apoi mă întorc că am realizat că ar fi un cadru bun totuși. Ok, și acum să vorbim un pic despre avantajul de a fotografia cu lentile fixe față de zoomuri. În general, obiectivele astea au o diafragmă mult mai deschisă care vă ajută din mai multe puncte de vedere. În primul rând poți să pozezi cu ele în situații mult mai întunecate, adică noaptea pe afară sau și la interior. Dacă nu e lumină suficientă, ai o diafragmă de 1.4-1.8, te descurci. În al doilea rând, ai o separare mult mai bună a subiectului față de fundal, așa numitul bokeh. În al treilea rând, te forțează să te miști dacă vrei să schimbi perspectiva, dacă vrei să fii mai aproape de subiect, nu poți pur și simplu să dai zoom și gata, stai în același loc, pac, poza. În al patrulea rând, poți poza în modul ninja, cum îi zic eu, adică nu trebuie să te apropii prea mult de subiect, de oameni și e mult mai ușor că nu se prinde nimeni că le faci poze, mai ales dacă ai obiective peste 50 de mm și cumva treci neobservat. E
foarte posibil ca dacă ai folosit mult timp zoom-ul să fii obișnuit să nu te miști prea mult și doar să dai acolo zoom in, zoom out, ți-a făcut treaba. Recomand ieșirile astea prin oraș în care să încercați să pozați tot ce vă place, dar folosind o singură lentilă. Două lucruri foarte importante în fotografia de stradă. 1. Să anticipezi și 2. Să ai răbdare. Abia când am ajuns acasă am văzut cadrul ăsta de aproape. Aparent șoferul de autobuz zice că poza e ok. E bine, a ieșit. Despre setări nu prea am ce să vă zic. Depinde foarte mult ce vreți să obțineți și care sunt limitările în momentul respectiv. Adică dacă vreți să faceți un panning, trageți la timp mai lungi, nu știu, 1/15, de exemplu. Dacă aveți un subiect static și nu aveți suficientă lumină, tot așa, timp lungi de expunere, nu știu, 1/10, de exemplu, și vă sprijiniți de un perete sau o balustradă sau pur și simplu puneți camera pe jos și trageți. Dacă cineva aleargă și e destul de întuneric deja, timp scurt, 1/320 cel puțin, ca să puteți să înghețați subiectul și creșteți ISO la 3200-5000, deja nici nu mai contează la camerele astea noi, puteți să vă duceți cât vreți în ISO. Toate astea se învață cel mai ușor exersând. Teoria și practica sunt două lucruri total diferite și nu te poți baza niciodată doar pe una din ele.
Poate voi mai face un clip separat în care doar editez, selectez pozele și vă arăt ce și cum fac eu. By the way, intrați la mine pe Instagram la Diana_Oros și acolo găsiți câteva wallpaper-uri cu pozele de azi.
Pentru clipul ăsta la care vă uitați voi acum, cred că m-am plimbat în jur de 35-40 de minute în zona Aurel Vlaicu, după care am plecat acasă pentru că mi înghițau mâinile, a fost mai frig decât mă așteptam eu. Mersi că v-ați uitat și ne vedem data viitoare. Pa!